Bună dimineața! Iată-ne lângă Honda CR-Z, un model de clasă B, hibrid, o mașină foarte interesantă, atât ca aspect exterior, cât și ca posibilități. Este practic o nouă specie de mașini. Avem de-a face cu motor pe benzină de 1.5 litri, ajutat de un motor electric. Haideți să ne urcăm la bord ei, care pare a fi unul de avion mai degrabă decât unul de mașină. Honda CR-Z are practic 3 moduri de funcționare. Sport, iată centrul se înroșește la modul sport, la normal devine albastru și la eco ar trebui să se înverzească. El se înverzește în momentul în care mașina este pusă în mișcare. Honda CR-Z la interior este relativ simplă și ușor de condus. În partea stângă a bordului avem informațiile despre motorul electric, bateria, modul în care se implică motorul electric în funcționare și stilul în care este pusă mașina sport, normal și eco. Avem acea plantă. În partea dreaptă avem informațiile despre motorul pe benzină. Avem practic, ca la orice mașină clasic, informații despre rezervor, despre consumul instantaneu și celelalte informații pe care computerul de bord ni le oferă. După cum vedeți, mașina a consumat 7,1 litri la 100 de kilometri, un consum, zic eu, foarte bun, având în vedere faptul că am testat-o, i-am testat capacitățile. Evident, un consum mic, bun, și pentru că există motorul electric care o ajută. Și haideți să o punem un pic la treabă. Suntem în modul eco. Suntem pe DN1, vom ieși acum în stradă. După cum vedeți, centrul s-a înverzise, iată din nou verde. Apăsăm accelerația puternic. Motorul se aude foarte frumos. Evident, este o mașină sport și așa trebuie să se audă. O mașină a cărei suspenzii sunt de asemenea sport, sunt tari, rigide. Nu le simți însă rigide. E plăcut să conduci în Honda CR-Z. Haideți să o punem pe modul sport. Brusc s-a înroșit. Practic mașina devine mai nervoasă odată cu apăsarea butonului sport. În dreapta a 6-a. Motorul electric nu ne mai ajută deloc acum, suntem doar pe benzină. Iată informațiile din partea stângă. Ne arată că acum se încarcă bateria. Haideți să intrăm în curba de pe DN1. Înainte de să frica, mașina stă extraordinar în curbă.
Bravo ei, bravo lor. Da, este un sentiment destul de plăcut și reconfortant chiar să fii la volanul unui CRZ. Pe deasupra știi că ajuți un pic și mediul conjurător. Doar ce-ți trebuie un motor de 3, 4, 5 litri atunci când poți să ai performanțe atât de plăcute într-un CRZ de 1,5 litri. Cam ăsta a fost CRZ-ul. Trecem în modul normal, iată. Și normal trebuie să vă salut și eu. La revedere!